Bine ați venit! Haideți puțin să stăm. Da. Aici a terminat. Da. Dragii mei, haideți să vă spun o mică poveste înainte de... Nu știu cum o să fac combinația, fie pentru cei mari, fie pentru cei mici, sau să le combin. Pentru tot. Mai înainte de toate, Ion Creangă lipsește astăzi și m-am rugat de mine să țin locul. El știa că veniți aici. Boșdeu, că ați mai fost la Boșdeu până acum? Ei, atunci fotografiați-o, dar nu cu aparatul de fotografiat, ci cu ochișorii și cu sufletelul. Seamănă cu o casă de povești? Așa, dar cum? Seamănă cu casele din jur? Cum să semne? Și atunci o poveste care e valabilă și pentru cei mici și pentru cei mari. Cum cred eu că s-au născut poveștile lui Creangă? Eu cred că așa s-a întâmplat. Într-o bună zi undeva, prin spatele casei, vedeți voi pe acolo, pe lângă căruța lui Moș Nechifor Coțcariu, a coborât pe scări până la geamul ăsta, cine credeți? Cine credeți? Că a coborât, nu știți, nu? O capră, dragii mei, o capră ca toate caprele. A bătut cu coarnele în geam, s-a deschis geamul, a ieșit Ion Creangă și a întrebat, dar cu tine ce e aici? Băi, uite ce să fie. Acum câtva timp am făcut și eu cu mătră cu un lup. Am crezut că este un lup bun. Când încolo el a venit când nu eram acasă, a învățat cântecerul ăla de la mine, i-a deschis iedul cel mare ușa, el i-a mâncat pe cei doi. Mă rog, de la mic era cam ca tine, așa mai isteț, mai mic, a scăpat. Unde s-a ascuns iedul cel mic? Mai aduce aminte? Vai, ne urechește un plan. În por. Așa, bun. Și a zis capra, te rog frumos, Ion Creangă, să scrii povestea asta pentru că o să vină copiii și trebuie să o citească. Bine, a zis Ion Creangă. Nu a terminat de vorbit capra, în urma ei a apărut cocoșul de rigoare cu creasta cât palma și a spus și el, uite, am găsit și o amărâtă de punguță cu 2 bani în praful de pe uliță, un boier laco mi-a luat-o, eu m-am luat după el și am luat-o înapoi, i-am luat și vite, l-am pedepsit ca să învețe minte. Te rog să scrii și povestea asta. Bine, a zis Ion Creangă. Și în urma lor, dragii mei, au venit aici în curte la Boșdeu că toate personajele lui Creangă. Vă dați seama cum arăta curtea Boșdeucii cu Harap Alb și prietenii săi, cu Ivan Turbincă, cu Daniel Preperac, toți foșgăia, curtea asta era plină de personaje. Iar Ion Creangă a scris despre toate. A scris pentru copii între 7 și 90 de ani. Deci și pentru noi! Este o prejudecată. E o prejudecată. Se spune că pe Ion Creangă îl citim noi așa până la 12-14 ani și după aia gata. Suntem prea mari să ne mai întoarcem la el. Este cea mai mare greșeală. Ion Creangă oferă întotdeauna surprize, indiferent când îl citim. Că îl citim la 14, la 20, la 30, la 40. Îl citim cu alți ochi însă. Și găsim alte și alte bucurii. E bine, asta este Boșdeu ca... Așa cum o vedem noi, cochet aranjată, dragii mei, este prima casă memorială din țară, deschisă în 1918, și cea mai vizitată și cea mai îndrăgită, pentru că la fiecare copilăria a plecat cu un mesaj trimis de aici la Boșdeu, că fiecare a fost vorba de amintiri, de povești, de povestiri. De aici au plecat către voi toate minunile. Și Nica lui Ștefana Petre și Pupăza din Tei și tot ce știți voi de aici au plecat, din Boșdeu, casa mărâtă, care nu arătă așa cum o vedeți acum. Noi am aranjat-o, am restaurat-o în 2-3 rânduri, ca să fie plăcută ochiului. Ea arăta altfel. Leațurile abia se țineau în timpul lui Creangă, aici era curtea năpădită de bălării, primăvara și toamna noroiul venea până în pragul Boșdeucii, iarna venea zăpada până în pragul casei. Ion Creangă de altminteri vorbea despre Valea Plângerii. Așa spunea Țicău, cum se numește cartierul, spunea că este Valea Plângerii. Aici a venit Ion Creangă. Poperișul era cârpit cu foi de tablă, în spate ceardacul abia se ținea niște leațuri, bătea vântul prin el, casa era sprijinită de 24 de stâlpi de furci de stejar aproape putrede, înăuntru casa era lipită cu lut. Deci unde Ion Creangă sărmanul, iarna își mai punea un cojoc pe el, vara se mai răcorea într-un butoi. Asta era. Aici a venit Ion Creangă în anul 1872. Și nu a venit el chiar foarte bucuros și, cum zic eu, nu a venit într-o situație fericită. A venit dat afară și din diaconie, adică un fel de ajutor de preot, cum s-ar spune, dat afară și din învățământ, părăsit de soție și cu un copil mic în braț. În această situație a venit plăcută, nu? Așa a venit Ion Creangă. Noroc aici, în cealaltă cameră, era Ecaterina Vartic, o femeie simplă, pe care Creangă de altminteri o cunoștea, care l-a înțeles și l-a ajutat să treacă mai ușor prin viață.
creangă, era și foarte bolnav. Boala lui s-a agravat din ce în ce mai mult. În ultimii 2 ani din viață, dragii mei, creangă nici nu a mai mers la școală. A mers numai în concediu medical. A avut o boală mai urâtă, i-a și speriat pe copii, în clasă, a făcut o criză. Dar cu toate astea, creangă rămânea același om înalt, vesel, era cam vreo 2 degete mai înalt decât mine și avea cam 115 kg când era el slab. Așa, era înalt, voinic, culorile obraji le-a făcut mai roșior, așa, mai bun. Îi poți colonea când veneau ei. Și că dormea numai cu el și mai bea ceva seara și îl lua somnul. Spunea Ivan Turbică și niciodată în aceeași variantă. Și cumpăr și așa îi place să-și aducă aminte cum mai este și eu îi cumpăr acum să-i duc lui cadou Ivan Turbică. Din face bucăți și la ea mâncat. Da? Obiectele pe care i le-au folosit. Vedeți acolo și o cană. Avem niște fire de busuioc. Vedeți acolo? Lângă liguroi, lângă pe perete acolo. Aceea este o caua lui Cuza. Voi trăistuța aceea cu tăblița în ea? Ei, cam așa arăta Gheostatului Creangă. O trăistuță, cu o tăbliță în ea, mai punea mama Smaranda un urs, un bulgăre de mămăligă cu brânză înăuntru, tuflea Creangă căciula pe cap și mergea la școală unde prindeam bondari cu piu la unul. Piu, da? Atenție la praf. Să mai sunteți mai aici. Haideți încoace. Haideți, veniți încoace. Iată-ne și în cerdacul unde Ion Creangă venea începând cu luna mai, când se încălzea și unde dormea până când îl alunga frigul înapoi în cameră. Cine iubește și lasă, cine iubește și lasă, Dumnezeu să-i dea pedeapsă, Dumnezeu să-i dea pedeapsă. Că cine iubește și lasă, Dumnezeu să-i dea pedeapsă, târâișul șarpelui și pasul gândacului, vâjăitul vântului, pulberea pământului. Bine, și doamna Petronela se laudă de vreo 2 ani de zile. Ai copii, tati, pe aici. A văzut aici ce scrie? Da. Chiar am fost și eu. Care niciodată. Nici săracă. Da. Doamna profesoară, vreți să vă puneți bine cu șefa, nu mai pe lângă asta. Aoleu! Sper că v-a plăcut. Proxim.